Și bine v-am regăsit la al doilea meu episod din Minecraft. Să începem. O cere acest server să o facem un nou de server. Deși prima ne-ar trebui, uite, am găsit mulți copaci pentru a sparge mult lemn, să facem prima lui crafting table, apoi dacă este nevoie de o sabie și neapărat un topor ca să pot să sparg mai mult lemn. Deși bine că am găsit și loc mare ca să putem să facem casa, dar nu vom termina de redecorat casa pentru că ne va lua prea mult. Deci îmi ajunge să fac și un crafting table, să fac și o sabie și să fac și un topor pentru a sparge lemn. Dar bine, ar trebui că dacă ar veni cum ar fi un zombie sau altceva, să dăm el să-l omorâm. Și casa nu va fi chiar mare, dar și sper că o să vă placă. Deci trebuie să spargem mult lemn pentru a face casa. Deși trebuie să fac și un târnăcop prima oară acum. Să facem o sobă și apoi să facem niște cărți ca să dacă vine noapte să venim să vadă. Dacă nu s-ar vedea, nu știu cum aș putea continua. Deci casa nu va fi destul de mare. Și așa voi mai face niște videouri cu Minecraft. Și vă aștept să uitați și la celelalte videouri. Așa, acum să facem o sobă. Și acum să punem să facem niște cărbune. Deci până atunci mă duc să sparg mult lemn. Deși puteți să dați like-uri sau nu știu, dacă vă place acest video. Trebuie mult lemn. Deci e bine că am găsit o pădure cu mult lemn. Dacă n-aș fi găsit și aș găsi doar mai fi vreo 3 copaci cu lemn, s-ar putea să trebuie să ștergem serverul, apoi să facem alt server. Deși sper să-mi placă, nu știu, eu așa zic din mintea mea, dar nu știu ce vă părea vouă. Deși dacă vom face 30 de bucăți de lemn nefăcut, s-ar putea să ne ajungă pentru o casă, nu știu, eu așa zic. Cu bucățică și fac 30 și apoi mă duc să... Deci acolo am făcut o supă și cu celelalte. Deci bine că ne-am făcut și o sobă pentru... Deci s-a făcut așa. Acum să
le schimbăm pe toate 30 de bucăți. Ne va ajunge, cred că vreo 2 stecuri, nu știu. Deși, da, ne-a ajuns 2 stecuri și cred că ne mai ajuns ceva, nu știu. Nu, doar 2 stecuri. Și să începem să facem casa pe undeva unde este un loc un pic mai mărișor pentru putea face casa. Aici cred că este foarte bine. Cred că o va face de 7. Parcă de la început. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Așa. 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Așa. Așa va fi casa. Din seria dumneavoastră va fi mai frumoasă când o voi termina. Dar și în al doilea episod din Minecraft, cred că voi face și curte. Cred că va fi curte. Neapărat că acolo nu va intra zombi sau alți monștri, cum creeper sau care intrau în creeper și mă zice spre el să putea să iubească și casă și curte tot. Așa. Vom mai pune un trasă 34. Mai prin sus. Și să vă placă cu video. Vezi, nu este cam mare casă, dar pentru uite, am găsit direct. S-ar putea să, în al doilea s-ar putea să facem și o mină, să spargem. Nu chiar și eu, s-ar putea. Unde am lăsat eu? Nu mai găsesc în fine. Ba da, este aproape lângă casă. Să spargem soba cu târnacopul. Că cu altceva, cum ar fi cu mâna, nu merge. Spargem și crafting table-ul. Să-l ducem acasă. Nu cred că voi avea mult loc pentru a face, a pune multe în casă, dar bine că măcar îmi încape un pic ceva pe aici. Așa. Acum vom face să facem și niște uși. Mai facem una. Cred că mai facem una ca să fie mai mare, să nu avem doar o ușă. Îi cam greu pe una. Așa. Mai punem o ușă aici. Asta n-am pus-o chiar bine. Mai disparte mai repede ușa. Așa. Să închid și pe asta am închis-o. Și să fac acoperișul. Nu cred că va ajunge de 30. Dar mi trebuie niște torțe prima oară. Așa, așa, așa și cam așa la 4. Și apoi trebuie să ne mai ducem să mai spargem lemn ca să facem acoperișul mai frumos. Cred că mai e și bine casa, nu știu, așa zice. Și ne mai trebuie acoperișul acum. Cu 5 nu mi-ajunge tot acoperișul, sigur. Deși trebuie să spar mult lemn pentru un acoperiș. Că va fi cam mare acoperișul, cred. Nu știu.
Deci trebuie să mai fac un topor. Sau... Da, mai trebuie un topor și se lasă și noaptea acum. Deci trebuie să mă duc acasă. Bine că este aproape casă. Am luat o viață. Să omorâm găină pe drum. Am ne dat carne. Așa, așa. Să lăsăm noaptea. Așa. Eu nu vom termina casa în primul video din Minecraft. Deci, acesta a fost primul meu video de Minecraft. Vă așteptați să vă uitați și la al doilea video de Minecraft. Să redecorăm casa, să facem curtea și să terminăm și acoperișul. Vă rugăm să dați cât mai multe like-uri și să vă abonați. Deci, acesta a fost primul video al meu din Minecraft. Deși vă salut și pa!